Următoarea săptămână o să o petrec în sudul Croației. Mi-am propus să folosesc transportul în comun. Deja primele probleme. Nu poți să plătești decât cash, nu am nici măcar €1 la mine. 15 ore pe drum, un avion, 2 trenuri și 4 autobuze. Splitul nu m-a convins. Încă nu este orașul meu preferat din Croația. Mă așteptam să fie un pic mai cald apa. Ba picioarele, 30-40 de euro să mănânci un pește și să răspund la întrebarea dacă au crescut prețurile în Croația. Da, au crescut extraordinar de mult. Salutare! Următoarea săptămână o să o petrec în sudul Croației și o să vizitez Splitul și renumitul Dubrovnik, oraș renumit datorită serialului Game of Thrones. O să mai fie ceva inedit de data asta, și anume faptul că mi-am propus să nu folosesc nimic altceva în afară de transportul în comun. Autobuze, trenuri, avioane. Deci nu o să folosesc sub nicio formă mașina mică. Cam asta, ne vedem un pic mai încolo. Până atunci, numai bine. Gata, și cea de-a doua etapă. Tocmai am ieșit din aeroport. Am aterizat în Zadar, pentru că aici a fost avionul. Ca și informație, 60 de euro a costat cu Ryanair-ul, fără bagaj de cală, doar cu ghiozdanul din spate. Acum trebuie să iau autobuzul de aici, de la aeroport, care să mă ducă în autogara din Zadar, iar acolo am luat cu 17 euro bilete la Flixbus, care să mă ducă către Split. Ar trebui să ajung undeva pe la 9 în Split și probabil undeva pe la ora 10 seara la cazare în Podstrana, cred că așa se cheamă localitatea unde voi înopta primele 3 nopți. Ce să mai? Momentan merg să caut autobuzul. Deja primele probleme, am găsit busul, costă 5 euro, dar în bus nu poți să plătești decât cash sau din interior poți să cumperi bilet și cu cardul. Dar bineînțeles că mașina din interior nu merge. Acum merg la șofer să văd ce zice, dacă comentează, dacă pot să fac ceva, pentru că nu am nici măcar €1 cash la mine. Am reușit până la urmă să mă urc în autobuz, am luat biletul, am plătit la șofer cu cardul, chiar dacă pe panou peste tot scria că nu poți decât cash, avea și POS. Am întrebat inclusiv la info la aeroport și sugestia lor a fost să iau un Uber, iar toate ATM-urile de aici aveau taxe undeva la 5-6 euro, deci dacă scuteai 20 de euro, îți lua aproape 6 euro comision. Și în momentul ăla, clar, decât să fi dat banii ăia pe comision, mai bine luam un Uber. Dar îmi încălcam promisiunea de a folosi doar din mijloacele de transport în comun. Așa că am așteptat, a venit busul, am văzut că merge și cu cardul, ne-am urcat, ne vedem în Zadar. Coborâm din ultimul autobuz pe ziua de astăzi. 15 ore pe drum, un avion, 2 trenuri și 4 autobuze și în sfârșit am ajuns în Podstrana, o localitate la marginea Splitului, unde o să ne cazăm și noi pentru următoarele 3 nopți. Tocmai ce am luat cheia. Avem camera numărul 2. Să vedem cum arată. Oh, chiar foarte, foarte bine. O cameră dublă. Un pat foarte mare. Cam așa arată și baia cu cabină de duș, televizor, dulap. Cam tot ce îmi puteam dori, cel puțin pentru o persoană este super. Și în plus, față de toate astea, am inclusiv bucătărie cu frigider, cuptor cu microunde, tot ce vrei. Și bucătăria asta este la 3
camere împărțită. Este mega curat, mega ordonat, n-am ce să comentez. Într-adevăr, prețul un pic cam mare, 180 de euro pentru 3 nopți. Asta este. Chiar sunt curios să compar un pic prețurile din Croația de acum, din 2025, cu cele din 2022, când am fost data trecută, pentru că am înțeles că au crescut extraordinar de mult. Cam asta. Duș, bere, somn. Mâine, Split. Numai bine. Pierdem autobuzul. Ia să fugim să-l prindem. Este ora 9 și începem prima zi aici în Croația. Așa cum ziceam și ieri, astăzi o să fie despre orașul Split, pentru că o să mergem și o să vizităm centrul orașului. Îl luăm efectiv la pas, la picior, și o să vizităm tot ce are el mai frumos de oferit și, bineînțeles, să vedem un pic care este atmosfera, care este vibe-ul acolo și cum te simți. Asta o să fie în prima parte a zilei, iar în cea de-a doua parte a zilei, pentru că deja sunt 26 de grade, repet, la ora 9 dimineața, nu avem cum să nu mergem să ne bucurăm de frumusețea aia de mare. Și pentru treaba asta o să mergem și o să facem baie, plajă, într-un parc de lângă Split. De fapt este un fel de arie protejată, se cheamă Pădurea Marjan. Este chiar la marginea orașului Split și este o zonă extraordinar de frumoasă. O să ne uităm un pic și la prețuri, să le comparăm cu prețurile din 2022, pentru că pe internet se aude că de când au trecut la euro, prețurile au crescut ușor și, într-adevăr, asta mi s-a părut și mie ieri cât am putut să văd așa pe străzi. Ca un exemplu, un litru de motorină, 1,4 euro, și o bere la supermarket, aproximativ 1,5 euro. Deci, da, par mai mari prețurile, dar astăzi o să vedem mai în detaliu dacă au crescut sau nu. Și îi dăm spre Split. Ne vedem pe drum. E ora 10, am așteptat extraordinar de mult în stație până să vină autobuzul, pentru că el trecuse în momentul în care eu mă duceam spre stație și astăzi, fiind duminică, probabil circulă mai rar. Așa că 30 de minute în stație să-l aștept și încă 30 de minute pe drum. Na, în fine. O să mă plimb să iau centrul vechi la pas. Nu o să intru să vizitez nicio clădire pe interior, pentru că, sincer, sunt sătul de chestii de genul ăsta și de cele mai multe ori dai o groază de bani și nu merită să intri să le vizitezi. Cam asta în mare. Îi dăm spre centru. Trebam te još uvijek, bar da me nazoveš ponekada, skratim ti dosadno na zadnjem sjedištu. Sanjam putovanje, kad dođemo do kraja, bar da se nasmiješ na izmaku. Ja bi trebaš li me, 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 kad sve je crno bijelo, kad plesa upi na suncu, kad stopala grije te tvoje i cijelo. Ja bi trebaš li me, kad sve je ko dan kad uzalud se daješ ničije ruke. Ce pot să zic după primele 30-40 de minute petrecute aici este că, da, Splitul seamănă foarte mult cu celelalte orașe din Croația. Are un pic din vibe-ul Zadarului, cu străduțele astea mici, înghesuite, și aduce un pic și cu
Pula, pentru că are partea asta de istorie în Zadar. Și Zadarul o avea, dar nu era la fel de, nu știu, nu se simțea chiar așa de mult ca în Pula cu Coloseul și așa mai departe. Acum peste zi chiar e gol și îmi dau seama de treaba asta, pentru că aseară când am venit am trecut cu autobuzul pe acolo, iar aici era efectiv plin, te călcai în picioare și sunt convins că pe seară dacă vii este full. Promenada Splitului, într-adevăr, este un loc superb, un loc, ce să mai... Uitați-vă un pic, palmieri, iahturi, bărci, mare, apă și clădirile vechi din Split. Toate astea se împletesc și creează un cadru foarte frumos, un cadru feric cumva. Și totuși, încă momentan, Splitul nu m-a convins. Încă nu este orașul meu preferat din Croația. Dar vedem, pentru că ziua de-abia a început și mai are multe de arătat. Ușor să o iau și înspre plajă, pentru că în total am de mers vreo 50 de minute, 45 cam așa, până la plajă. Probabil acolo o să iau și masa de prânz, pentru că știu că au și un restaurant. Ce să mai... Da, am rămas un pic fără cuvinte pentru că cam așa arată plaja și apa. Bine, plaja încă nu se vede, dar cam așa arată apa. Și ținând cont că e ora 12:30, sunt fleașcă de la ghiozdanul ăsta, arată delicios. De-abia aștept să mă bag în ea. Ne vedem jos la apă. Cine mă cunoaște știe deja că o să merg cel mai probabil unde se termină plaja, pentru că acolo nu este așa de multă lume. Am mai zis-o și o mai zic, întotdeauna mi-au plăcut plajele virgine, cât mai puțin atinse de oameni. Ok, cu terasele și cu restaurantele n-am nimica în apropiere. Vrei să-ți cumperi ceva de mâncare, vrei să-ți cumperi ceva de băut, sunt ok. Dar chestiile astea, eu am o problemă cu șezlongurile pe plaje. Nu mi se pare ceva... Am ajuns să conteze mai mult fițele și figurile decât să ne bucurăm efectiv de natură și de ce are să ne ofere natura. Care era problema și ce era greșit cu cearșaful sau prosopelul la plajă, cum era în trecut și cum încă se mai practică. Poluăm cumva plajele cu 10.000 de șezlonguri, să stricăm peisajul și în plus să mai și plătim pentru aia. Pentru ce? Când poți la fel de bine să stai pe prosop. Ne vedem acolo în capăt.
No, și cam așa arată colțul de rai ales de mine. Acum nu mai rămâne să fac nimic altceva decât să stau, să mă relaxez cu o bere, un trabuc, să mă bucur de apă, de mare, de soare. Ne vedem în apă. Mă așteptam să fie un pic mai caldă apa. Are vreo 20 de grade. Nu e chiar caldă și nu poți să stai chiar foarte mult în ea. Dar asta nu o să ne oprească să facem o mică baie. Să luăm și un dip. Și uite așa, s-a făcut 3:30. Am mâncat toate semințele, am băut toate berile, am făcut și baie, am dat și cu drona. Mi s-a făcut foame, așa că ușor trebuie să merg să mănânc ceva. Hai să vedem la terasa asta totuși ce prețuri au și ce găsim de mâncare. Din păcate mâncare nu au, este mai mult bar, au băutură și ceva, nu știu, gen mini-pizze, chestii de genul ăsta. Deci de mâncat nu prea ai ce să mănânci și prețurile nu mai zic, adică o bere la 0,33, aici era undeva la 6-7 euro. Mie mi se pare extraordinar de mult, mai ales pentru Croația. Nu știu, dacă eram în Italia, poate aș mai fi înțeles, dar 6 euro pentru o bere la 0,33, nu. Cred că profită un pic de faptul că sunt cam singurii pe plaja asta de aici. Și până prin oraș este cam jumătate de oră de mers pe jos și, na, probabil de aia. Dar nu contează, noi dăm totuși spre Split, că sigur o să găsim ceva, un loc unde să mâncăm acolo. 4:30 și am ajuns înapoi în centru. Sunt mort efectiv de foame și caut un restaurant. Am ieșit și din Split, din centru vechi, căutarea unui restaurant încă continuă. Ba picioarele, 30-40 de euro să mănânci un pește, mie mi se pare de-a dreptul extraordinar de mult. 200 de lei, 200 de lei pentru un pește la apă. Eu înțeleg că e sezon, dar deja niște prețuri nesimțite. Și da, dacă ar fi să răspund la întrebarea dacă au crescut prețurile din 2022 până în 2025 în Croația, mai mult decât inflația, este că da, au crescut extraordinar de mult. Păi pe vremea aia cu 12-15 euro mâncai creveți, mâncai caracatiță cu 20 de euro. Acum este dublu, efectiv dublu. Sunt foarte curios cum se descurcă oamenii de aici, localnicii, pentru că dacă ăstea sunt cu adevărat prețurile, nașpa tare. Hai să vedem, am ajuns la piață, poate avem o baftă pe aici să găsim un restaurant, ceva. Până la urmă m-am oprit aici la un restaurant thailandez să mănânc, 18 euro. 18 euro pentru bere thailandeză la 0,33, care a fost 4 euro. Și niște noodles cu carne de vită, 15 euro. Și ca să vă faceți o idee, e clar, ăsta este un fast food unde mănânc. Deci nu este restaurant. Da, prețurile sunt mari, sincer, mă așteptam să fie un pic mai mari, dar nu în halul ăsta de mari. Vedem măcar dacă o să fie sau nu bună mâncarea. Din ce am văzut pe net, este bine cotat restaurantul, fast food. Cam așa arată mâncarea. Hai să și gustăm, să vedem, e bună, nu e bună. Noodles, carne de vită. Da, e bună. Chiar e bună. Ușor o să mă duc spre cazare. Asta înseamnă că o să trebuiască să iau din nou autobuzul spre
Podstrana. Dar până atunci o să intru la un market să mai cumpăr 2-3 lucruri. Cam asta pentru ziua de astăzi. O să pun punct aici. Ne vedem din nou mâine, pentru că mâine o să fie o nouă zi, o nouă aventură.